Bun venit în Brodina, comuna unde răcoarea munților vă unge miros, iar versanții abrupți, cu moțurile înalte, vă încântă privirea. Aici, la fel ca în vremurile de demult, sătenii continuă să îmbrățișeze tradiția și să își spună povestea cu mândrie. Oamenii din această zonă sunt cunoscuți pentru încondeierea ouălelor, meșteșug care a fost eternizat de către generații întregi. Despre istoria comunei, localnici și tradiții, ne vorbește un june care își dedică timpul promovării tărâmului de poveste. Torac Petru Paul, consilierul cultural al primăriei. Aici, la noi, în zonă, locuiesc de sute de ani huțulii, oamenii munților, despre care nu se știu foarte multe informații. Se spune că vremelnic fiind pe toate potecile, nu și-au scris istoria. În schimb, și-ar fi transmis-o pe care verbală din generație în generație. Se spune că, nemai suportând jugul austriac, s-au refugiat din părțile Galiției și și-au așezat gospodăriile pe cele mai înalte culme ale munților, jugul austriac însemnând birul scump, armata lungă și încercarea Imperiului de a-i converti la catolicism, huțulii fiind și rămânând creștini ortodoxi. De aici și fala huțulilor, podoabele pe care le purtau atât bărbații cât și femeile. Bărbații purtau cruci mari din bronz, realizate din bronz, frumos ornamentate, tocmai pentru a-și evidenția atât starea materială cât și religia din care făceau parte. La fel și femeile huțule. Noi, ca și comună, am fost sub denumirea de Seletin, adică am aparținut de comuna Seletin până la 1918, când ne-am constituit sub denumirea de Brodina, comună separată. Dacă nu ne-am fi constituit sub o altă denumire și sub altă comună, probabil granița cu Ucraina astăzi ar fi fost la limita Brodinei. La fel despre huțul se spune că ar fi de fapt Mihai Eminescu susține că ar fi daci slavizați în decursul istoriei. Mai sunt și alte păreri care ar spune că sunt ucraineni veniți și așezați aici în nordul județului Suceava, dar există și un Hrisov la Mănăstirea Putna care spune că nemai putând avea grijă de 8 munți din nordul Bucovinei, starețul de atunci, pe la 1700 și ceva, donează 8 munți unor oameni veniți din Galiția, oameni care au rămas să stăpânească respectivul teren. În Hrisovul respectiv se dau și numele persoanelor care au venit și au preluat munții, printre care o numesc cei care au scris Hrisovul, Toma Torac. Tind să cred că a fi vreun strămoș de-al nostru și că de atunci suntem și noi pe meleagurile huțule. Ca un element reprezentativ populației huțule este și baltagul. Am aici un baltag ceremonial pe care îl foloseau doar la evenimentele importante din viața omului. Pe timpul Imperiului plăteau 5 coroane pentru posibilitatea de a purta baltag. În funcție de ornamentul de pe coada baltagului îți puteai da seama de starea materială pe care o are huțulul, cei bogați având mult mai mult model, coada mult mai ornamentată decât cel care nu avea posibilitate și care avea doar capul baltagului frumos ornamentat. Despre huțuli vorbim și un dialect al limbii ucrainene. Conviețuim extraordinar de bine alături de români și alături de ucraineni, pentru că suntem aici la limita țării, ca să spun așa, suntem la zonă de interferență și cu Ucraina și cu statele românești. Elena Torac și Popescu Valeria au deprins arta închistrării ouălelor încă din pruncie, reușind să ducă mai departe acest meșteșug și motivele tradiționale bucovinene prin participarea la concursuri și expoziții importante. Ele ne vorbesc mai pe larg despre întregul ritual al ouălelor muncite și despre ce au reușit să realizeze până în prezent. Meșteșugul pe care îl practic l-am moștenit de la bunica dinspre mamă. Practic m-am trezit între ouă, să spun așa, de copil. Bunica, mama,
încondeiau și în loc de jucărie îmi dădeau câte un ou nereușit, să zic așa, în loc de jucărie. Despre ouă încondeate aș putea să vă spun că la noi în zonă sunt două tehnici de încondeiere. Cea mai veche este tehnica băilor succesive de culoare, adică sau a cruțării fondului, și tehnica cerii în relief. Tehnica băilor succesive de culoare începe așa. Pe oul alb, cu instrumentul numit chișiță. Chișița are un tubușor cu un orificiu foarte mic, legat perpendicular pe un băț de lemn, care se scufundă într-un vas cu ceară de albine încălzit și cu care se trasează primele linii. Liniile care vor fi trasate pe culoarea albă vor cruța fondul. De aceea se și cheamă tehnica cruțării fondului. După ce am trasat primele linii, după modelul pe care l-am ales, introducem într-o baie de culoare galbenă. După ce stă aproximativ 5-10 minute în această baie de culoare galbenă, se scoate, se tapetează cu un șervețel, se usucă și din nou se trasează cu ceară alte motive care vor cruța culoarea galbenă. După ce am terminat de lucrat pe galben, introducem într-o baie de culoare roșie. La fel, se tapetează, se usucă și pe oul uscat începem să lucrăm pe culoarea roșie. La final, oul se scufundă în ultima culoare neagră, după care se încălzește la o sursă de căldură și toată ceara cu care am lucrat se îndepărtează, se șterge și rămân doar motivele care au fost încondeate. Ce este galben a fost lucrat pe galben, ce este alb a fost lucrat pe alb, ce este roșu pe roșu și fondul este negru. Cea mai veche tehnică în arta încondeierii ouălor este aceasta. Când lucrau bunicile noastre și femeile bătrâne din sat pe care le-am cunoscut și de la care am cules diferite date, încondeau ouă pline. De ce? Se lucrau motive simple, creatoarele se inspirau din natură, din agricultură, din zootehnie, le fierbeau, încondeiau și de Paști ciocneau cu cei dragi. Și am să vă arăt cele mai străvechi modele și motive pe care le-am preluat și transmitem și noilor generații, cum ar fi vârtelnița. Vârtelnița este ustensila cu care depănau. Înainte de a țese, depănau sculele de lână pe această vârtelniță. Iată cum arată stilizată pe ou. Coarnele berbecului, după cum vă spuneam, se inspirau din zootehnie. Sau grebla. Iată, grebla reprezentată pe ou. Sau 40 de cline. Clinele ar fi restul de la croitul cămășilor, iar 40 se întâlnește foarte des în cifra 40, foarte des în ortodoxie. 40 de mucenici, 40 de zile petrecute de Domnul Iisus Hristos în pustie, 40 de zile de la înviere la înălțare și așa mai departe. Fierul plugului. Fierul plugului la fel se inspirau din agricultură. Calea rătăcită sau calea fără sfârșit este cel mai străvechi element. El apare și pe ceramica de Cucuteni și nu numai în Europa, și pe alte continente a fost regăsit acest motiv. Crucea Paștelui nelipsită din coșul cu pască și alte bunătăți care se sfințesc în noaptea de înviere la noi în Bucovina. Cu timpul, oul roșu sau ou cu foarte puține simboluri s-a transformat de la aliment la obiect de artă. Am început să facem mult mai multe motive pe un singur ou. Și pentru că aceste ouă sunt atât de muncite,
să se poată păstra în timp. Aproximativ acum 30-35 de ani, creatoarele au început să le golească. Și atunci oul golit de conținut poate să trăiască, să spun așa, într-o vitrină foarte mulți ani. Pe masă am ouă încondeiate de bunica mea, chiar aici, foarte vechi, dinaintea celui de-al doilea război mondial, iar restul sunt culese din sat, de la creatoarele de la care am cules date. Pentru că bunicile, înainte, începeau să aleagă ouăle pentru încondeiere în miercurea cea dreaptă sau de părăsim la mijlocul postului cel mare, cele frumoase, cele fără asperități, netede, se lăsau pentru încondeiat, iar celelalte pentru consumul de Paște. Dar și se și vopseau cu fierturi din plante. Într-o anumită perioadă a verii, cum ne spunea bunica, să nu fie în plin soare, să fie după amiază, se culegeau plantele din care fierbeau vopselele. Coajă de măr pădureț, floare de sovârf, frunză de nuc, coajă de nuc, frunze de ceapă. Deci fiecare fiertură, de exemplu din coajă de ceapă, se făcea galben. Din coaja de măr pădureț și din floare de sovârf se făcea roșu. Dar noi, cele mai tinere, am găsit o altă soluție mult mai la îndemână și mai ușoară, anilina sau vopselele pentru vopsit textilele. Cel mai popularul galus. Înainte de a începe, practic, încondeierea, după ce am ales ouăle, le golim de conținut, facem un orificiu în vârful oului mai mic și un orificiu mai mărișor în cealaltă parte a oului. Introducem aer treptat în orificiul cel mic și prin celălalt orificiu tot conținutul oului se scurge. După ce îl spălăm, îl degresăm, se usucă, începem a lucra. Depinde de fiecare creatoare și de motivele pe care le încondem, dar pentru un ou încondeiat ne trebuie aproximativ 3-4 ore pentru a parcurge toate etapele. De ce au evoluat aceste motive? Pentru că la noi în Bucovina, și nu cred că numai în Bucovina, există obiceiul datului, când veneau vecini sau tineri băieți cu stropitul, veneau cu parfum, stropeau femeile, gazdele și în schimb primeau un ou. Și atunci a început o adevărată întrecere. Când venea acest bărbat acasă, se uita la ou și spunea: ăsta l-am primit de la Paraschiva, ăsta la alt mai roșu și mai ochios l-am primit de la Victoria, celălalt de la... pentru că în sat erau aproximativ 4-5 femei care încondeiau. Și atunci, mai de care să iasă în evidență, a început să muncească mai multe motive pe un singur ou. Mai vreau să vă prezint cealaltă tehnică al ouălor încondeiate. Este tehnica cerii în relief. În loc să le mai introducem în vopsea, se colorează ceara. Punem pigmenți în ceară și în loc de să introducem în vopsea galbenă, colorăm cu ceară galbenă. În loc să introducem în vopsea roșie, colorăm cu ceară roșie. Și nu se mai îndepărtează ceara, ci rămâne în relief. Bunica mea a fost născută în 1923 și era singura fată la părinți și a învățat din vecini, dar a furat cumva, n-a învățat, pentru că fiind bogați, aveau de lucru, era singura fată, nu avea nevoie, dar îi plăcea foarte, foarte mult și a învățat de la o vecină, de fapt era și mătușă mai îndepărtată, de la care a văzut cum se trasează și și-a pregătit singură. Instrumentele și-a pregătit singură, mai rudimentare, dar a fost foarte mulțumită că a reușit. Și a avut 9 copii, toți copiii au învățat de la ea, pe urmă eu am învățat de la mama și de la mine copiii, la un moment dat, acum 2 ani, eram 4 generații în viață.
care încondeau ouă și încă încondea bunica. Era foarte pretențioasă la motive pe care trebuia să le încondem de fiecare Paște. Nelipsita crucea Paștelui sau crucea Sfântului Andrei sau simbolul solar, soarele chiar, sau grebla. Astea trebuiau, cum să zic, încondeate de fiecare Paște, să nu uităm că noi, datorită greblei, datorită animalelor din zootehnie și așa mai departe, existăm, ne ducem traiul sănătos de pe, cum să zic, de pe un an pe altul. Să ai un pic de talent. Fără un pic de talent nu poți să faci. Dar să trasezi primele linii, să spun așa, există un mic secret ca în toate. Știți că micile secrete fac marile rețete. Cum? Important e să sprijini mâna dreaptă cu instrumentul de ou și să învârți oul. Învârtind oul și ținând instrumentul într-un loc, evident că va fi linia aproape perfectă. Dar cei care nu știu, încep așa și dacă sunt și obosiți sau tensionați, mâna stă tensionată, nu o să tragă drept. Deci, cum spuneam, în toate există secrete. Pe lângă meșteșugul pe care îl practic și din dragostea pentru arta populară, pentru costumele populare, pentru țesut și așa mai departe, am transmis și copiilor mei, când spun copiilor am gemeni, băiat și fată și băiatul cel mare, și celorlalți copii din sat, cărora le-am stârnit interesul, și copiilor de la școală. Chiar am avut un program sponsorizat de Banca Mondială a Uniunii Europene, un program care s-a derulat pe o perioadă de 6 luni la școală, la Brodina, unde au învățat, să zic, să încondeieze ouă circa 42 de copii, din care aproape 20 sunt buni. Ce mă satisface pe mine cel mai mult ca meșter popular este interesul tinerei generații. Am văzut copii care au venit și le-au plăcut costumele populare, ouăle încondeiate, și chiar un băiețel a văzut o pince și a spus: Mama, vreau și eu papuși de spiriduș. Că e foarte important ca să le povestim, să vadă, să cunoască rădăcinile noastre, să zic, că portul popular și tradițiile sunt carte de identitate a neamului românesc. Sunt din comuna Brodina, mă numesc Popescu Valeria, am 60 de ani și încondez ouă cam de la vârsta de 15 ani. Acest meșteșug de încondeiere l-am învățat de la o mare încondeietoare a comunei noastre, Brodina, raposata Halița Maria. De la ea au învățat foarte multe femei și încondeiază și astăzi. Deci noi încondeiem ouă cu chișiță. Chișița este făcută dintr-un lemn, așa, și un tub. Tubul ăsta este făcut din tot tăbliță fină și el se face pe lângă un ac foarte fin. Deci așa, și se leagă cu o sărmuliță. Și pe urmă introducem în ceară. Ceara este de albini și este încălzită la o sursă de căldură, la bec. Acum noi la curent. Am participat la foarte multe expoziții, am luat premii, am fost și în Germania la expoziție, am fost și în Polonia.
fetele mele lucrează, chiar dacă sunt departe. Acum lucrează și acolo. Le-am trimis ouă și în timpul liber încondează. Mai am o fată care pictează icoane și toate au lucrat. Da, s-a transmis talentul și mulțumesc mult Dumnezeu că o învăța și ele și au o mână bună și încondează. O generație nouă se ridică și promite multe, dar nu trebuie să uităm de înzestrarea bătrânilor noștri. Oresia Hudema, ajunsă la vârsta de 77 de ani, reprezintă una dintre cele mai valoroase încondeietoare. Ea ne mărturisește cu mâhnire că nu mai poate lucra cum o făcea odinioară. Cu toate acestea, devotarea și dorul față de tradiție o împing să mai picteze câteva ouă în apropierea sărbătorilor pascale. De la 16 ani m-am maritat și aveam o cumnată care scria ouă și m-am învățat. Și scriam am început. Dar atunci scriau ouă pline, nu goli. Cu o lună de zile înainte de lăsatul secolului, cum spunem noi, înainte de Paști, că 2-3 luni. Aia scriam. Pe urmă a venit un domn de la București și el a inventat o golitou cu niște, așa, avea el niște instrumente, golea ouă și aducea ouă golite. Și de atunci am scris ouă golite. Cândva, puneam așa, în galben, pe urmă lucram pe galben, puneam în vernil, un fel de verde, așa spunem, vernil. Și astupam pe verde, pe urmă puneam un roșu, picuram, un roz picuram și tot astupam cu ceară. Noi scriem și după Paști, după Paști. Izvorul așa, și de ispas, da, tot scriem și dăm așa, mai departe. Ne luăm rămas bun de la comuna de munte, de la casele tradiționale și de la oamenii de seamă care înfrumusețează locul. Vă dorim sărbători pascale cu bucurie! Multă sănătate, sărbători fericite lângă cei dragi, bucurie și tot ce vă doriți! Най даст Бог здоров'я всім людям, Господи, Бог дав усім людям здоров'я, цим дітям, ті, що прийшли тут.